Salut și bine v-am găsit la un nou episod de Fortnite. Bine, nu e chiar de Fortnite, e un nou episod de anunț. Mâine, sezonul 1 din Chapter 4 pe Fortnite se va termina și o să vină sezonul 2. Și noi, cred că jumătate din planetă așteaptă să vadă ce se va întâmpla în sezonul 2. Și eu la fel aștept și o să fiu chiar impresionat. Cred că, deci în fine. Mâine o să fie cât mai multe videoclipuri pe canalul ăsta, de să fiți cât mai bine pregătiți. Pentru că, uitați, mă joc aici cu o echipă de Fortnite. Deci, uitați, echipa mea de Fortnite, uitați, vedeți, Răzvan, eu, Davidci și David. Deci, sunt niște prieteni de-ai mei. Și aceștia, noi vom juca mâine Fortnite și o să facem niște videoclipuri foarte interesante. Și să știți să dați like. Și nu uitați de like și subscribe. Asta vă spun de azi. Mulțumim că sus noi. Vă așteptăm mâine la videoclipurile noastre.